prieteni, sunt cu Liviu și Liviu vrea să vă zică ceva. De dați like și subscribe. Bravo! Da, kendama asta Și versus asta. asta. Și trebuie să facem game of che, dacă nu el nu poate schema care dau eu. Am 10 capa, ok? 10 capa. Și dacă el pierde, cred că dacă îi dau eu o mișcare sau ceva așa, el trebuie să fugă după mine, da? E bună! Eu sunteți primul. Hai. Cupa mare. Băblică! Hai să vezi, poți. Mare cupă mică. Și de acum, stai! Uai! Deci stai. De cupă mare? Nu, că eu am pierdut, că am găsit spike. Vai, ai pierdut. Trebuie să fac schema. Deci cupă mare. Tu faci schema. Dacă nu sunt de cap aici. Uite-te că sunt curcat tata. Gata. Hai. Deci cupă mare, cupă mică. Da. Am un capa. Ha, că a făcut schema ta. Și mai grea. Fac o dată? Spike-ul. Nu, mai am. Mult. Așa are. Spike, cupă mare. Nu, stai din nou. Am un capa! Hai. Stai 0 capa. Dă, ăsta și ăsta. Păi nu mai scapă. Stai. Am un capa. 3 capa. Cum sunteți? Dar nu așa. Nu că v-aș fac ceva. Yes! Am un capa, am 4 capa. Dar nu cu direcția. Nu! Wow! Stai. Ianu! Ai în cap. Am un capa, 5 capa. Eu îmi pregătesc kendama. Hai că ai multe. Cupă mare. Nu, cupă mare. De cupă mare. Elefant. Bă mică. Așa se capa. Prieteni. Oi așa. A, 7 capa, că tu n-ai nemerit. Am 7. Că da bird. Stai, bă. 8 capa. Hai că-ți dau și ție, 5 capa. 5 capa. Oh my god, tu să știi. Au! Că am învățat să dau ăsta acum. Nouă capa! Mai trebuie un capa. În capa. Da. Hai, să trebuie să fac. Wow, elefant, base! Deci să te las. Capa. Ai câștigat. Așa. Și cu mică. Așa. Da, deci. Am câștigat! Trebuie să dau o provocare! Te provoc să dai Jumpy 6. Jumpy 6. Poți? Nu, cum era Jumpy 6, bă? Așa, bă. Nu, Jumpy 6, am uitat. Jumpy 6. Spike. Tu nu mai știi cum era de Jumpy. Stai, mă, că trebuie să dau Spike. Stai, mă, să mă vedea și pe mine. Da, bă, Spike! Stai, mă! Dar nu pot să... Spike!
bine de aici. Ia aici, domne. Dai mai bine. E că așa dai mai bine. Oi bă, stai un pic. Cine te-a învățat să ții de aici? Cine te-a învățat? Eu sunt. Tu singur. Nu te-a învățat Darius. Bă, de ce l-ai învățat pe Liviu să dea așa, bă, Spike? Ce l-ai învățat? Nu eu. Vezi că tu. Nu eu.